Noul an vine cu val de scumpiri și griji multe pentru cei care trăiesc de la o lună la alta. Toate prețurile au fost majorate, de la utilități la combustibil, medicamente sau alimente. Noile estimări publicate de INS arată scumpiri în mai multe domenii, cel puțin pentru primele 3 luni ale anului următor. În 2022, gorjenii vor resimți acut noile scumpiri la alimentele de bază. Motivul acestor scumpiri este criza energetică și prețurile la nivel mondial, creșterea prețurilor la importuri de cereale și, bineînțeles, costuri mari la materiile prime, la care sunt preconizate creșteri de cel puțin 2-3%. Toate acestea la un loc vor avea un impact semnificativ la vânzarea cu amănuntul în tot ceea ce înseamnă alimente.